Incursiune în Akasha. Așa cum știți cu toții, Akasha este spațiul acela extraordinar, ca un fel de bibliotecă, ca un fel de depozit extraordinar de mare de informații referitoare la toate viețile pe care le-a avut fiecare ființă umană de pe acest pământ. Acolo se găsesc stocate informații referitoare la trecut, prezent și viitor. Ca să putem intra și accesa aceste informații, este nevoie de câteva lucruri. 1. Detașare, relaxare. Cu cât relaxarea este mai profundă, cu atât vom putea accesa mai ușor informațiile existente în Akasha. Mai departe, este bine să înțelegem că tot ce s-a întâmplat odată nu ne mai afectează astăzi. Deci puteți găsi chiar interesante sau poate înfricoșătoare lucrurile pe care le-ați trăit odată, dar aduceți-vă aminte că voi nu mai sunteți acei oameni. Voi sunteți cu totul și cu totul alți oameni. Mai trebuie să știți că viitorul apare doar sub forma unor variante, pentru că, așa cum am discutat și nu odată, ziua de mâine nu poate exista până când vă luați deciziile azi. Ținând cont de toate aceste informații, de toate aceste lămuriri, este timpul să intrăm în meditație pentru a putea ajunge în Akasha, să ne putem consulta cartea vieții noastre. Așezați-vă, deci, cât mai comod în scaunele voastre. Lăsați să plece toate tensiunile de peste zi, toate grijile, toate preocupările și toate necazurile care s-au adunat în săptămâni, în luni, în ani, poate. Totul se topește cu fiecare respirație pe care o faceți. Totul se duce și se topește ca unt într-o zi de vară fierbinte. Relaxați-vă. Relaxarea devine din ce în ce mai profundă. Respirați profund, lin și conectat. Fiecare inspirație trebuie să fie legată cu fiecare expirație. Urmăriți-vă respirația și o să vedeți că relaxarea devine din ce în ce mai profundă. Relaxare cât mai profundă este cheia. Dacă aveți impresia pe parcursul călătoriei voastre că vă blocați, respirați adânc de 3 ori și relaxați-vă mai mult. Toate sentimentele negative dispar. Ele dispar și se topesc ca un fum. Găsiți-vă locul cel mai comod pentru voi și coborâți cât mai adânc în interiorul vostru. Imaginați-vă că vă aflați în capul unei scări cu 10 trepte. Cu fiecare treaptă coborâtă veți pătrunde pe nivelele cele mai profunde ale subconștientului vostru. Să începem să numărăm, deci. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. În fața voastră se află acum o ușă. Este ușa care desparte lumea vizibilă de cea invizibilă. Deschideți această ușă. O lumină orbitoare inundă totul, curăță, echilibrează și vindecă. Atunci când lumina se risipește, vă vedeți undeva într-o încăpere. O încăpere care vă ajută să vă pregătiți pentru ceea ce urmează. Imaginați-vă că vă aflați în mijlocul încăperii pe un scaun și că începeți să respirați din ce în ce mai profund. Odată cu inspirația, și odată cu aerul pe care îl respirați, în interiorul vostru intră mici stele strălucitoare.
expirați și inspirați. Inspirați, urmărind traseele pe care le fac aceste mici steluțe prin nas, laringe, bronhii, plămâni. Expirați și urmăriți cum micile stele se împrăștie în tot corpul vostru, alungând orice tensiune, orice neplăcere sau grijă și topind orice sentiment negativ. Dispar temerile, îndoiala, nesiguranța, frustrările și dorințele neîmplinite. Respirați profund, lin și conectat. Inspirați, expirați. Inspirați, expirați. Inspirați, expirați. Urmăriți-vă respirația și coborâți din ce în ce mai adânc în interiorul vostru. Cu fiecare inspirație, aduceți spre voi din ce în ce mai multe steluțe strălucitoare. Ele pot fi argintii sau viu colorate, așa cum aveți nevoie fiecare în parte. Simțiți cum vă inundă mintea, inima și întreg corpul. Fiecare celulă primește această lumină binefăcătoare și se hrănește din ea pe planurile cele mai profunde ale ființei voastre. Vă simțiți corpul cum răspunde și fiecare mușchi, os sau nerv se încarcă cu această energie minunată, energie extraordinară care echilibrează, vindecă, hrănește întregul organism. Simțiți transformările care au loc. Simțiți cum din creștet și până în tălpi se produc schimbări minunate. Mii de particule strălucitoare intră prin nasul vostru și ajung prin sângele care le poartă către fiecare celulă acolo unde este nevoie de ele. Fiecare sistem sau subsistem este hrănit, vindecat și echilibrat. Relaxați-vă. Sunteți din ce în ce mai relaxați, profund relaxați. Respirați profund și vindecați-vă. O pace extraordinară se instaurează în interiorul vostru. Este liniște și calm. Călătoria voastră a început deja. Bucurați-vă de ea cu fiecare inspirație, aducând din ce în ce mai multe particule din energia aceasta a vieții, energia iubirii. Simțiți cum pătrund în interiorul vostru și cum se află acum pretutindeni. Vă echilibrează, vă hrănesc, vă vindecă. Respirați profund, lin și conectat. Inspirația să fie legată cu expirația. Inspirați, expirați, inspirați, expirați, inspirați, expirați. Urmăriți-vă respirația, relaxați-vă. Sunteți relaxați, profund relaxați. Nu faceți nimic, urmăriți doar ce se întâmplă în interiorul corpului vostru. Urmăriți aerul care intră și iese cu ajutorul respirației. Totul se petrece ca și cum ați urmări voluntar tot ce se întâmplă cu voi. Imaginați-vă că sunteți un ocean, că valurile vin spre mal și se sparg și se întorc din nou liniștit în largul oceanului. Simțiți senzația de căldură și vindecare. Respirați profund, lin și conectat. Urmăriți-vă respirația. Urmăriți aerul care pătrunde în corpul vostru și apoi îl părăsește. Relaxați-vă. Odihniți-vă. Sunteți din ce în ce mai relaxați, profund relaxați. Acum imaginați-vă că sunteți pregătiți deja să accesați ușor, fără niciun efort, înregistrările akashice. Lăsați sunetele să intre în interiorul vostru, deschizând, pe măsură ce pătrund cât mai adânc, linii de timp și de spațiu de care aveți nevoie.
Pătrundeți cât mai adânc pe cele mai profunde nivele ale subconștientului vostru. Relaxați-vă. Vă aflați acum în interiorul vostru, acolo unde n-ați mai fost până acum niciodată. Simțiți o pace interioară perfectă. Simțiți liniște și relaxare. Cu fiecare respirație vă relaxați mai profund, din ce în ce mai profund. Nu uitați, cheia este relaxarea. Pătrundeți mai adânc, tot mai adânc, pe cele mai adânci și mai profunde nivele ale subconștientului vostru. Pe măsură ce vă cufundați mai adânc în interiorul vostru, constatați că sunteți din ce în ce mai lucizi, mai clari, că totul devine de o claritate de cristal. Conștiința voastră se extinde, iar vibrația voastră devine din ce în ce mai înaltă. Sunteți din ce în ce mai treji, mai lucizi, din ce în ce mai conștienți de tot ce se întâmplă, dar într-un mod total diferit de cel pe care îl cunoșteați până acum, din 3 dimensiuni. Creierul vostru devine mai alert, mult mai receptiv. Vă relaxați din ce în ce mai mult. Activați zone din creier care până acum n-au fost niciodată folosite. Imaginați-vă acum că în fața voastră există o lumină strălucitoare aurie. Intrați în această energie luminoasă și simțiți cum și ea pătrunde în interiorul corpului vostru, intră prin creștetul capului și pătrunde treptat în întregul vostru corp. Imaginați-vă creștetul capului, cap, gât, mâini, piept, abdomen, picioare. Alungă tot stresul din corp. Grijile se topesc în această lumină, energie aurie și toate sentimentele negative dispar. Lumina magică se răspândește peste tot, în tot corpul, hrănind, echilibrând și vindecând fiecare celulă, fiecare sistem și subsistem din care sunteți făcuți. Pătrunde adânc, din ce în ce mai adânc, în tot corpul vostru. Umple coloana vertebrală, activând toate chakrele și făcându-le să se rotească. Nu are nicio importanță dacă se învârt în sensul acelor de ceasornic sau invers. Important este că se rotesc. Conștiința voastră devine din ce în ce mai clară, mai înaltă, din ce în ce mai alertă, mai trează și mai lucidă, iar lumina aurie continuă să se miște prin tot corpul vostru, umplându-vă abdomenul, pieptul, inima, gâtul și capul. Coboară apoi în picioare. Scanați-vă corpul pentru a vedea dacă mai există vreo zonă în care să existe tensiune. Conduceți lumina aurie spre această zonă care simte nevoia să fie iubită, hrănită, echilibrată și vindecată. Permiteți energiei să facă totul în locul vostru. Sunteți relaxați, profund relaxați și, bineînțeles, în pace. Vă simțiți în siguranță și ghidați de cei din lumea spirituală. Aveți încredere în voi că faceți exact ceea ce trebuie să faceți. Aveți încredere în intuiția voastră 100% și orice simțiți, vedeți sau auziți, acum așa trebuie să fie. Este timpul să experimentăm și altceva. Imaginați-vă că vă aflați în Egipt. În fața voastră se află o piramidă înaltă, puternică, frumoasă. Este piramida pe care o gândiți ca fiind piramidă rege. Aveți în față o torță care arde. Întindeți mâna și prindeți această torță pentru a putea intra în piramidă. Urmăriți-vă pașii pe care îi faceți înaintând spre
ușa care vă duce într-un loc complet necunoscut. Piramida voastră este cea mai frumoasă dintre toate piramidele. Așa cum spuneam, este piramidă rege, piramidă maestru. Continuați să mergeți. Sunteți din ce în ce mai aproape de ușa piramidei și dintr-o dată vedeți că nu mai mergeți, ci plutiți. Plutiți prin aer. Corpul devine din ce în ce mai ușor, vă vedeți mergând prin aer și sentimentul pe care îl aveți este incredibil. A pluti, a merge prin aer, este extraordinar. Piramida acum se află chiar în fața voastră. Opriți-vă un moment pentru a privi în jurul vostru, în spatele vostru, la dreapta, la stânga. Nu mai există nimeni acolo decât voi. Sunteți singura persoană de aici. O conexiune totală se formează în acest moment cu Universul, cu piramida și cu voi. În adâncul acestei solitudini simțiți esența întregului univers și spuneți: Universul, eu și Pământul suntem una. Întregul în solitudine. Priviți-vă picioarele, sau purtați ceva. Priviți-vă haine pe care purtați. S-ar putea să fie cele cu care erați obișnuit când ați intrat în meditație. Poate că aici purtați cu totul altceva. Apropiați-vă de ușă. Este o ușă uriașă, sculptată cu tot felul de modele și cu tot felul de simboluri pe care poate chiar dacă nu le cunoașteți acum, le veți afla înțelesul mai târziu. Imaginați-vă mult aur și multe pietre prețioase. Imaginați-vă că ușa este deosebit de frumoasă. Pe măsură ce vă apropiați de ușă, vă simțiți din ce în ce mai liniștiți. O pace perfectă se instaurează în interiorul vostru. Coboară din univers și deveniți una cu universul. Spuneți din nou: eu, cerul și pământul suntem una. Deschideți acum ușa, o încăpere în care pereții, podeaua și tavanul sunt bogat ornate și din aur masiv. În interiorul încăperii se află aceeași lumină aurie care v-a umplut corpul și cu care v-ați obișnuit deja. Ea vine din podea, din tavan, din pereți, curge de peste tot. Treceți dincolo de ușă și în aer simțiți o boare ușoară. Parcă acest vânticel ușor vine din interiorul piramidei și sunteți tentați să îl urmați pentru a vedea de unde vine. Priviți cu atenție tot ce se întâmplă în jur. Mai faceți un pas, bucurându-vă de călătoria pe care o faceți acum și de experiența pe care o aveți în acest moment. Pe pereți atârnă tablouri cu scene din viața voastră. Sunt scene importante din trecut sau din prezent, care au o anumită semnificație pentru voi. Poate pentru ceilalți nu, dar pentru voi sigur. Priviți aceste tablouri și înaintați fără grabă, urmărind briza ușoară care vine din adâncul piramidei. Simțiți forța vindecătoare a acestei brize. Ea purifică aerul și îl face, bineînțeles, mai respirabil. Cu fiecare pas, sentimentul de întoarcere acasă este din ce în ce mai pregnant. Vă întoarceți acasă, în inimă. Sentimentul de pace, de liniște, de vindecare se simte din ce în ce mai puternic. Observați în fața voastră scări de aur care coboară. Există undeva o cameră la subsol. De acolo pare să vină acest aer călduț cu însușiri vindecătoare. Coborâți prima treaptă, mai coborâți apoi o treaptă
Vă simțiți mai relaxați, mai împăcați, mai liniștiți, mult mai încrezători în voi și mult mai în siguranță. Coborâți o treaptă și încă o treaptă și încă una, relaxându-vă. Relaxarea parcă este din ce în ce mai puternică cu fiecare treaptă pe care o coborâți. Conștiința voastră devine din ce în ce mai înaltă, cu claritatea trăirilor perfectă. Mai coborâți o treaptă și încă una. Sunt trepte făcute din aur masiv, iar din interior răzbate o lumină aurie cu puteri vindecătoare. Ajungeți în noua încăpere și de aici zvorăște lumină galbenă protectoare de peste tot. Ultima treaptă vă creează senzația că ați ajuns deja acasă și vă întoarceți înapoi în timp, undeva departe, într-un loc și un timp care are semnificații profunde pentru voi și care vă lămurește nedumeririle și vă răspunde la întrebări. Aici totul vă este cunoscut. În mijlocul camerei se află o masă, iar de jur împrejur sunt rafturi pe care se află cărți, agende, caiete și, bineînțeles, mănunchiuri de pixuri. Vă aflați într-un fel într-o bibliotecă uriașă și așteptați să vină bibliotecarul să vă ajute să găsiți cartea vieții voastre. Toate informațiile sunt disponibile. În spatele mesei se află o uriașă oglindă din onex. Se apropie de voi o persoană, cel care este bibliotecar. Poate fi femeie sau bărbat. Urmăriți-o cum este îmbrăcată această persoană. Ce poartă pe ea, hainele care sunt, picioarele, dacă sunt desculțe sau încălțate, ce anume poartă în picioare, dacă are bijuterii sau nu. Și rugați-o să vă aducă cartea vieții voastre. Ea dă din cap și pleacă într-o încăpere alăturată. De acolo se întoarce cu cartea vieții voastre. Imaginați-vă că este îmbrăcată în aur, în coperți de aur masiv, care are pietre prețioase și din momentul în care o deschideți, informațiile curg râu spre voi. S-ar putea să vedeți imagini care plutesc, se ridică din carte și încep să se răsfire în fața ochilor voștri, la fel ca pe un ecran mental. S-ar putea să vedeți tridimensional lucrurile sau s-ar putea pur și simplu ca ideile să vină doar în capul vostru. Cuvinte, poate întâmplări, n-are nicio importanță ce vine spre voi, pentru că este exact ceea ce trebuie să știți în acest moment. Aveți la îndemână o agendă în care puteți nota tot ce doriți să rețineți și, bineînțeles, un pix din aur masiv. Apucați-vă să studiați cartea vieții voastre. Puteți întâlni informații din trecut, informații din prezent sau, bineînțeles, informații poate din viitor. Nu uitați, viitorul este doar o variantă. Atunci când terminați de studiat cartea, atunci când v-ați notat tot ceea ce credeați că trebuie să rețineți, chemați din nou pe cel sau pe cea care era bibliotecarul și înmânați-i cartea și agenda, care poate fi lăsată spre păstrare tot aici în Akasha sau care se poate transforma energetic și intra în inima voastră. Aveți alegere deplină în acest moment. Mulțumiți ființei de lumină care v-a ajutat să vă alegeți cartea.
Mulțumiți ființelor de lumină care au fost lângă voi și v-au ajutat în această călătorie. Știți că este timpul să vă întoarceți și, bineînțeles, mulțumiți tuturor și vă întoarceți spre ușă. Urcați din nou treptele din aur masiv pe care le-ați coborât pentru a ajunge aici, la subsol, în biblioteca akashică. După ce terminați treptele, vă aflați din nou în acea sală uriașă din piramidă, în care există încă tablourile cu evenimentele importante din viața voastră pe pereți. Puteți să le treceți în revistă sau puteți pur și simplu să le adunați mănunt și să le incorporați inimii voastre. Apropiați-vă de ușa care dă în exteriorul piramidei. Întoarceți-vă încă o dată și mulțumiți piramidei pentru înlesnirea călătoriei pe care abia ați făcut-o. Ieșiți afară. Afară vă așteaptă natura împodobită ca de sărbătoare. Urmăriți pomii, florile, ascultați păsările care cântă, gâzele care se joacă în iarbă. Puteți vedea animăluțe sau puteți vedea fluturi care zboară din floare în floare. Puteți vedea orice și vă puteți bucura de lumina soarelui. Mergeți agale pe cărarea care duce din nou spre acea cămăruță care a făcut trecerea din lumea vizibilă spre lumea invizibilă. Vă întoarceți în acea cămăruță, deschideți ușa și pășiți dincolo de ușă. În fața voastră se ridică treaptă de treaptă scara pe care ați coborât-o mai devreme. Aveți 10 trepte de urcat și cu fiecare treaptă pe care o urcați, vă apropiați de lumea care toată lumea spune că este reală. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mai avem de făcut un singur lucru înainte de a ne întoarce aici și acum. Mergeți în inimă. Acolo există templul inimii și o cămăruță care vă ajută să adunați și să păstrați toate informațiile și toate sentimentele, toate trăirile pe care le aveți. Mergeți în inimă. Tămâiați dacă este cazul. Aprindeți lumânări, puneți flori la picioarele entității care vă respiră. Mulțumiți tuturor ființelor de lumină, tuturor îngerilor, arhanghelilor, sfinților, Maicii Domnului sau lui Isus dacă doriți. Stați acolo, relaxați și doar fiți. Încărcați-vă energetic și imaginați-vă că aceeași lumină galben-aurie este din nou cu voi în interiorul și în exteriorul vostru. Când credeți că deja sunteți pregătiți, mișcați mâinile, picioarele, deschideți ochii. Mulțumim pentru meditație!